Bună ziua frumoși mei scorpioni, bine ați venit dragii mei la etalarea despre provocare, provocarea și surpriza lunii octombrie pentru voi toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în scorpion. Nu uitați să vedeți etalarea unde voi aveți ascendentul, luna sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare în totalitate. Da. Hai să vedem. Începem cu provocarea. Provocarea pentru scorpioni. Cu ce vine ea? Ok, s-a întors, ia uite ce repede a sărit, 7 de cupe. Ești provocat să ieși dintr-o poveste care îți provoacă o mare confuzie. Unii dintre voi, atenție, pentru că 7 de cupe înseamnă foarte multă imaginație. E telenovela pe care eu o numesc câteodată. Ne facem noi un film în capul nostru, dar filmul ăla nu se pupă cu realitatea. Aici avem ocazia să ne dezamăgim singuri de propriile noastre idei, de propriile noastre vise, de propriile noastre filme care ni le facem în capul nostru. Te poți decepționa, ești provocat să ieși din a construi și a construi cu ajutorul imaginației tale povești care sunt ireale. Dragi scorpioni, nu știu la ce se referă. Hai să vedem cu ce vine acompaniată această energie. Foarte interesant aici. Rege de bâte. 7 de cupe, cartea iluziei. Ești provocat să ieși din iluzie. 6 de cupe. Pentru unii dintre voi e vorba despre o persoană din trecutul vostru. Poate din punct de vedere emoțional, cu 7 de cupe, spânzuratul. 7 de cupe, 6 de cupe are legătură cu partea emoțională. Acum, unii dintre voi poate tot stați și vă gândiți, uite aici avem îndrăgostiții la capătul cărților. Voi stați și vă gândiți, pe alocuri pentru unii dintre voi poate fi acest 7 de cupe o speranță iluzorie la ceva anume în legătură cu această persoană din trecutul vostru. Dacă e vorba despre o speranță iluzorie, tu te îmbeți aici cu apă rece, poate fi, atenție. Provocarea este, ieși din ceață, ieși din ceață. Ai nevoie să vezi lucrurile sau să înțelegi că trebuie să schimbi perspectiva acestei imaginații, acestei povești cu care te alimentezi, care poate tu știi, poate tu deja știi, da? Că e doar o iluzie în mintea ta. Dacă vorbim despre o persoană din trecutul tău pe care tu poate o aștepți. Aici spânzuratul stă atârnat. Ne spune că e în așteptare. Poate unii dintre voi sunteți în așteptare. Și aici e ca și cum se spune, ieși de acolo, treci odată la acțiune, ieși din așteptarea asta, nu mai sta să visezi cai verzi pe pereți, că se va întoarce la tine această persoană sau nu mai sta să pierzi timpul gândindu-te într-un mod foarte nostalgic la această persoană, așa, și te învârți în aceeași poveste, în aceeași telenovelă de cine știe cât timp. Aici despre asta e vorba. Dă drumul odată, renunță odată, lasă mai face iluzii în privința acestei persoane. Asta e ceea ce ne spune această etalare. E ca și cum alege odată pentru totdeauna să ieși de acolo. Ești provocat să termini prin a-i da drumul acelei persoane din trecutul tău odată pentru totdeauna și să treci la acțiune, să-ți vezi de treaba ta în continuare de viața ta. Asta e ceea ce ne spune în principiu din punct de vedere emoțional. Dacă aici nu vorbim despre o persoană și vorbim despre un scenariu pe care ți-l faci tu, nu are importanță care e scenariul, tu știi. Fiecare cu scenariul lui, fiecare cu aria lui în care își face un scenariu. Da? Că poate unii aveți planuri din punct de vedere material, habar n-am, proiecte. Dar aici e un scenariu pur și simplu, e totul în mintea ta. Da? Și aici provocarea este, trebuie să vezi cum faci să-ți asumi într-un fel sau altul faptul că ceea ce construiești în mintea ta e doar un scenariu
Și aici mi-e vine să spun că tu stai de prea mult timp în scenariul ăsta. Ai prea mult timp de când ești cu mintea în 7 locuri deodată și nu te hotărăști, da? Pentru că aici 7 de cupe poate fi și o carte de alegere. Am de ales între atât de multe lucruri încât nu știu ce e mai bine pentru mine, domne. Și îmi construiesc în mintea mea, în mintea mea se produce o mare confuzie și eu nu știu ce ar fi mai bine pentru mine, da? Poate fi o carte a alegerilor, 7 de cupe. Ca provocare nu-ți spune alege o dată pentru totdeauna. Nu, provocarea este dacă tu ai prea mult timp de când ești în dubii și nu știi ce e mai bine pentru tine, preia controlul într-un fel sau altul asupra irealului pe care îl construiești în mintea ta și așează-te foarte serios să te gândești de ce ești centrat doar pe Doamne, și eu ce fac? Aoleu, și eu ce fac? Acum ce e mai bine pentru mine? Nu știu. Deci aici e vorba despre... Îmi vine să zic o certă inocență pentru dintre voi. Da, sună ciudat pentru un scorpion să zici că e inocent. Da, scorpionul poate cădea în butoiul cu melancolie în momentul în care este frică într-un fel sau altul să acționeze. Da, acum o să ziceți, da, scorpionul nu e frică de nimic. Hai lăsați, dragii mei, că toți avem fricile noastre, nu? Hai să nu ne mai ascundem după degete, da? Toți avem fricile noastre. Sunt private, oricum nimeni nu o să știe că ți-e frică, pentru că tu nu o să zici niciodată. Nici nu trebuie să zici. Tu știi. Tu trebuie să recunoști față de tine. Aici tu, mintea ta este care trebuie să se ilumineze. De ce se învârte? Da? De ce cade într-un mod inocent mereu în același scenariu? De ce tot timpul se gândește la aoleu, eu acum ce mai bine pentru mine? Da? Nu, așa este, pentru că tu ești o persoană matură aici. Doar că ești foarte impulsiv și mintea ta te duce înapoi tot în aceeași ceață, să zicem așa, da? Aici ca și cum spânzuratul zice, ok, da, ia-ți tu o pauză, ia-ți o pauză de stat cu capul în nori, da? Și gândește-te ce ai făcut în ultimile 6 luni, pentru că dacă tu te regăsești în ultimile 6 luni aici cu capul în nori, atunci ai o problemă, tu aici trebuie să o iei serios, să te pui așa cu capul în jos, să vină lumina, da? Să vină sângele la cap, că aici sângele stă în nori, da? Capul e în nori. Așadar, aici e vorba despre ia-te în serios pe tine și așează-te într-o poziție așa mai inconfortabilă pentru tine, în care să zici, băi, asta simt că prea am eu timp așa de când stau și mă alimentez din vise, speranțe, amăgiri, dezamăgiri și așa mai departe. Pentru că să se aprindă becul. Și când se aprinde becul, e momentul să acționezi. Să acționezi, îmi vine să spun răzvrătit, atenție, pentru că aici avem un cavaler de spade. Răzvrătit nu împotriva cuiva, ci răzvrătit împotriva vieții care, probabil, tu așa, în modalitatea asta cumva visătoare, inocentă, nostalgică, ai trăit în ultima perioadă. E ca și cum o trezeală de aia zbuciumată, da? Care să te facă să te scuturi cu cavalerul ăsta de spade și să treci la acțiune, să ieși de acolo, din filmul ăsta. Da? Cam asta e ideea, foarte interesantă aici la voi. Nu știu, acum, dragii mei, da? Hai să încercăm să fim coerenți, n-are cum să fie pentru toată lumea. Pentru cei care, într-adevăr, vă regăsiți într-o buclă din asta de ceață, dubii, habar n-am, de o grămadă de timp. Poate în legătură cu partenerul de viață, nu știi ce să alegi, mai stăm împreună, nu mai stăm împreună. Poate fi și asta, de ce nu? Pentru unii dintre voi. Voi știți care e bula, da? Bula de iluzie în care ați trăit în ultima perioadă. Nu e moment de alegeri, îmi vine să zic. Atenție mare, nu despre asta e vorba. Nu e momentul să alegi, e momentul să te gândești foarte bine cu ce te-ai alimentat în ultimile 6 luni care te-a băgat în ceață mai mult.
Asta este ceea ce simt să transmit. Ca să poți să ajungi să te luminezi, să înțelegi de ce ai trăit așa, ce te-a făcut să rămâi acolo, în povestea aia, ca să te scuturi odată de toate alea și să iei în serios. Să pui mâna să faci o acțiune serioasă. Acțiune serioasă care să te ajute să ieși de acolo. Despre asta e vorba. Foarte interesant. Da, cam asta e. Na, osul la treabă, cum zic mereu. Și la voi și la toată lumea am început să zic. Hai să vedem surpriza, dragii mei. Surpriza lunii octombrie pentru voi. Care este ea și cu ce vine, bineînțeles, acompaniată. Ups, n-au sărit prea multe, nu luăm atâtea, nu. Nu vrem etalări lungi aici. Surpriza, o călătorie pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi poate fi un echilibru după mult timp, cum am zis aici, că dacă ai stat prea mult timp într-o iluzie, într-o bulă, surpriza poate e că dintr-o dată îți dai seama, băi, stai puțin că eu trebuie să-mi pun un obiectiv clar. Trebuie să mă îmbărbătez, trebuie să iau taurul de coarne într-un fel sau altul. Aici avem un războinic, da, să-l numim așa. O persoană care trece la acțiune. Caleașca este o carte de acțiune. O acțiune inteligentă, atenție. Aici nu vorbim de mă duc ca nebunul cu capul înainte să fac ceva, nu. Aici vorbim despre o acțiune inteligentă. O acțiune inteligentă care să mă ducă la un triumf, care să mă ducă la un câștig, care să mă ducă la o victorie, da? O acțiune inteligentă care să mă ajute să echilibrez ceva în viața mea. De-aia este vorba despre în momentul în care am obiectivul clar, acționez către el. Asta e energia caleașca, da? Pentru alții dintre voi, după cum am zis, poate fi o călătorie. Poate v-ați gândit că acum, în această lună, să faceți o călătorie. De ce nu? Hai să vedem cu ce vine la pachet. Uite, vezi, tot victorie, triumf avem aici, 10 de cupe, 6 de băi de 10 de cupe. Dragii mei, pași de cupe și eremitul. Pentru unii dintre voi, la capătul cărților avem 7 de băi. Ați fost limitați, îmi vine să spun, în ultima perioadă, sau voi v-ați simțit limitați. Poate aici e vorba despre această bulă în care ați trăit în ultima perioadă și aici, dintr-o dată, ca și cum în tine se naște aici un zvâc, da? Poate și tu o să fii foarte surprins și o să zici, păi nu știu de unde am curajul ăsta să fac asta, să zic asta și așa mai departe. Dacă și tu te vei surprinde că vei avea foarte multă tărie de caracter și foarte mult curaj, că nu-ți lipsesc lucrurile astea ca scorpion, dar, insist, niciunul dintre noi nu suntem ca celălalt de lângă noi, da? Ca celălalt scorpion mă refer. În momentul în care intră sau se naște în tine această energie de curaj, acțiune inteligentă, după cum am zis aici, acțiunea te duce la succes. Pentru unii dintre voi e vorba despre relația voastră. Nu poți să nu vorbesc despre relație în momentul de față. Sau familie, da? O acțiune care să aibă legătură cu nucleul, cu tribul tău, cu nucleul tău. Poate fi nu neapărat familie sau parteneri de viață sau copii, pot fi prieteni dragi ție, da? Acțiunile tale vor avea loc în privința unui succes pe care vrei să-l atingi în acest trib. Da. Unii dintre voi de mult căutați această acțiune. Unii de mult căutați acest curaj în voi. Și ceva dintr-o dată vă îmbărbătează, ceva dintr-o dată vă spune, mă, stai puțin că eu sunt un om matur, da? O persoană matură, adultă. Cum să stau eu așa limitat, frânat de cineva? Adică trebuie să iau atitudine. Aici e vorba de o atitudine pe care te va surprinde inclusiv pe tine.
Da? E o problemă pe care trebuia să o rezolvi de mult. Între tine, ori între tine și copil, între tine și partener, între tine și mama, tata, între tine și fratele nu are importanță, între tine și un prieten. Acțiunea ta te duce la succes. Atâta timp cât, bineînțeles, atitudinea noastră este una adultă și înțeleaptă și nu e una din ego. Atenție, avem și acest aspect aici. Da? Este vorba de faptul că tu vei reuși să-ți depășești anumite limite sau anumite frâne pe care le primeai din exterior. Le depășești în această perioadă și te umpli de tupeu, de curaj să iei atitudine ca să îți echilibrezi această problemă care o ai în familie, probabil, sau în relația ta, sau cu copiii tăi. Nu știu. A cui e povestea asta? Dar, dacă e vorba despre o călătorie aici, dragii mei, poate e o călătorie de afaceri pentru unii dintre voi. N-aș spune că e o călătorie de plăcere. Aici pare că abia așteptai, îmi vine să spun, să se deschidă într-un fel sau altul granițele ca să poți să te extinzi. Vorbim aici despre unii dintre voi care într-adevăr aveți un proiect. Dacă e din punct de vedere financiar această călătorie de afaceri este un proiect care are legătură cu o altă țară, probabil. Poate fi proiecte care au legătură cu transportul, aș spune. Da? Și acum e ca și cum, ok, în sfârșit, a venit momentul să bat fierul cât e cald, îmi vine să zic. Da. Nu știu dacă e neapărat vorba de o asociere, e o colaborare, aș spune, pe care o cauți de mult. Dacă e doar o călătorie, că uite, vrei să te duci acasă, cine știe, poate ești într-o altă țară sau vrei să te duci în vacanță câteva zile în altă țară, dacă ești în România, da? Aici e vorba despre... Mie mi spun că te duci singur, atenție, da? Eu nu te văd aici în companie, te văd ca un copil mic care vrea să se bucure de el cu el și atât. Poate că ai fost reticent să pleci singur, dar acum îți depășești aceste... Nu te mai împiedică nimic să nu te bucuri de tine, da? Sau de o vacanță singur. Dacă e vorba de o călătorie în străinătate pentru un job, ar putea să fie pentru alții dintre voi, aici vorbim despre o ofertă pe care ai primit-o probabil acum ceva vreme sau urmează să o primești și în urma acestei oferte te hotărăști să pleci în acea țară. Cam asta e ceea ce văd. Surpriza poate fi și pe partea asta, să vină și pe partea asta la altă, da. Nu mai am altceva, dragii mei. Foarte interesant aici la voi. Da, ca întotdeauna. Vă pup cu mare drag, ne vedem data viitoare.